Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai capitalei României socialiste, doresc în primul rând să vă adresez dumneavoastră, participanților la această mare adunare populară, tuturor locuitorilor municipiului București, un salut călduros, revoluționar, împreună cu cele mai bune urări de succes în toate domeniile de activitate. Doresc de asemenea să adresez mulțumiri inițiatorilor și organizatorilor acestei mari manifestări